apeși butonul de like, share, subscribe și să apeși pe clopoțel ca să primești notificarea aia. Salutare tuturor, bun venit la un episod. De data asta o să facem mare unboxing, pentru că am schimbat, vreau să schimb cartea asta de la calculator, am aici. Se numește Achilles Arcturus. Se numește Achilles Arcturus. Și vreau să vă arăt cu ce vine ea, pentru că mi-a venit acum o oră, două, tot de foarte mult timp. Ca să dai jos din cutie, o să vină în felul următor. Așa. Eu am plătit 280 de lei pe ea. Ea vine în această poziție. Deci eu o să o pun dreaptă. Deci cam așa e împachetată ea. No, deci, precum vedeți, am aici în mâna mea șurubele, dacă s-au focalizat, dacă nu, aia ce să fac. Aici este carcasa, are un filtru de praf în partea de sus, aici, și unul jos pentru sursă. Are aici toate cablele care ai nevoie, cele din față, și în față mai are încă o șmecherie, care poți să dai acest filtru jos, de asta mi-a plăcut foarte mult carcasa asta. Sticla securizată se dă foarte ușor jos. Am arătat eu șurubele mai înainte. Deci am revenit. Am montat PC-ul. Și pot să spun în felul următor că două lucruri am avut mici probleme cu ele. Primul rând, conectorul de RGB de pe controller este de 5V și calculatorul meu este cu 12V și n-am știut treaba asta. În rest, temperaturile sunt chiar foarte bune. Precum vedeți, sumează, are o grămadă de moduri. Am aici o placă MSI. O să arăt un pic din ce am demontat, din ce am calculator, o să arăt un pic foarte puțin, că după n-am mai filmat, că m-am tint o grămadă și nu puteam nici să țin camera, că na, nu sunt cel mai bun builder, că încă nu am atâta exercițiu. Mi-am pus aici hard disk-ul micuț în față. Al doilea lucru care nu-mi plăcea este jos la hard disk-uri. În loc să fie pus, de exemplu, un cauciuc, ceva care să bașa hardiscul cum ar veni să-l împingi, trebuie să-l prinzi cu un șurub, ceea ce nu prea mie mi-a plăcut. În rest, carcasa asta este încă un mic lucru de adăugat. Cable managementul este foarte simplu în această carcasă. Ai o grămadă de spațiu. Foarte, foarte mult spațiu. Deci nu va fi o problemă cu cablurile. Și în cap e o placă de bază foarte mare, precum o am și eu pe aceasta, ITX. Foarte tare, mi se pare foarte faină și din față arată, are niște filtre aici. Știu că am arătat, parcă am arătat acest filtru la începutul videoclipului. Ventilatoarele luminează, sunt RGB, așa se numește modul acesta. Le pot seta din telecomandă. Din păcate nu au control de la calculator, adică eu nu le controlez din calculator și asta e o mică problemă. Da, hai să dăm ăsta jos, dacă s-ar și da, dar trebuie să dau un pic mai devreme, o să dau eu jos și o să filmez cum îl dau jos, dar trebuie să scoți șuruburile sau ceva, sau oho! Oho! Ce clean se vede față de asta cu el. Mamă! Observ că are geamul puțin fumuriu, ceea ce e foarte interesant. Mamă, dar asta nu se dă jos, nu se dă jos cu frumosul, trebuie să dai cu mai urât.
de așa arată fără această folie. Nu, pot să zic că e foarte frumos. No, eu am fost Andrei Semele, sper că au făcut acest unboxing cu carcasa Arcturus. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!